Proiectul Lecția de Știință a avansat la un nou episod, de data aceasta pus în scenă alături de elevii Colegiului Național Ferdinand I Bacău. La 2 săptămâni de la startul în această campanie de popularizare a sportului și interacțiunii cu fanii, punctat la școala gimnazială Alecu Russo, handbaliștii științei municipal Dedeman Bacău au mers din nou printre elevi. Jucătorii Ionuț Rotaru, Marius Bondar, Mișlen Celestin, Martin Johansson, Răducu Tamaș și Rareș Păunică au făcut spectacol alături de liceenii de la Ferdinand I în cadrul unui meci demonstrativ urmat de o sesiune lungă de poze și autografe. Ne bucurăm foarte mult că școala noastră a fost gazda celor de la Știința Dedeman Bacău. Am așteptat cu nerăbdare ziua de astăzi și ne bucurăm că echipa liceului nostru și că o parte din echipa Știința Dedeman Bacău au putut să demonstreze copiilor de la noi de la școală o lecție de știință. Pentru noi sunt foarte importante acțiunile astea. Anul acesta am început, suntem la a doua acțiune în Bacău. Cred că vom face mult mai multe. Vrem să popularizăm handbalul, ca să fiu specific, în școli și în același timp să ne atragem cât mai mulți susținători dintre cei tineri. În mod sigur, venind la sală, venind la meciurile noastre, copiii vor dori să practice sportul ăsta. Sperăm să aducem cât mai mulți la handbal. Cu siguranță, scopul principal, pot să spun, este să-i atragem cât mai aproape de noi, de echipă, și să vină în număr cât mai mare la școală, de la sală, dar și la școală. Zic că pentru noi e o inițiativă bună, având în vedere că este, să zicem, o modalitate de promovare a acestei echipe care, la momentul actual, zic că este un brand local, și încercăm să promovăm sportul în general, dar handbalul în special. Echipa Știința a primit încurajări și de la cei mai mici susținători ai ei. Fie sănătoși, mai buni și să câștige multe meciuri. Evenimentul s-a bucurat de prezența numeroasă a elevilor de toate vârstele, care au fost invitați astfel să facă sport, să descopere handbalul și, de ce nu, să le întoarcă vizita studenților prin prezența la meciurile oficiale de la Sala Sporturilor, începând chiar cu partida din acest weekend contra Potaisei Turda.